Uite așa aș vrea să mor, cu paharul lângă mine, cu cobzarul lângă mine. Uite așa aș vrea să mor. Cam așa ar vrea să moară și Adrian Ilie. De când este în lumea afacerilor, e tot mai des văzut cu paharul de vin în mână. Sec sau șpriț? Nu contează, însă nu despre asta este vorba acum, deși nu puteam să nu observăm acest mic detaliu. Fostul fotbalist a fost surprins de paparații spynews.ro în offside. Îmbrăcat elegant, cu o cămașă în carouri, acesta a ieșit la o terasă de fițe din capitală, împreună cu prietenii lui, unul dintre ei este chiar Augustin Călin, fostul său coechipier de la Steaua. Cei trei s-au delectat cu băutura zeilor și s-au bucurat de vremea frumoasă de afară. Este ziua în care fostul atacant vrea să se relaxeze și să-și facă tabieturile. În timp ce prietenii săi discutau de zor, fostul atacant nu era deloc atent la conversație. Mai mult, a tot butonat telefonul, de parcă nici nu voia să-l mai lase din mână. Când i se adresa o întrebare, dădea ușor din cap și gata, fără prea multe detalii. Preț de minute bune, Adrian Ilie nu s-a putut dezlipi de mobil. În tot acest timp, prietenii lui au schimbat opinii, au râs, au povestit, iar el cu ochii ațintiți bine în ecran. Până la un moment dat însă, când brusc un subiect de discuție i-a schimbat atitudinea lui Cobra și a început să vorbească de parcă nimeni nu-l mai putea opri. E ziua în care...